Ai cheltuit 10.000 de lei pe o saltea premium, dar ai uitat de cea mai ieftină metodă de a o proteja? O saltea premium este o investiție făcută pentru mulți ani. Totuși, transpirația, praful și accidentele de zi cu zi pot pătrunde în saltea și îi pot reduce igiena și durata de viață. De aceea, husa de protecție este una dintre cele mai inteligente și accesibile accesorii pe care le poți adăuga. Protejează salteaua împotriva lichidelor și petelor. Menține salteaua mai curată și mai igienică. Este ușor de scos și de spălat. Te ajută să păstrezi aspectul și confortul saltelei pentru mai mulți ani. La Dinote, recomandăm o husă de protecție deoarece este cea mai mică investiție care poate proteja una dintre cele mai importante investiții din dormitorul tău. Dacă ai deja o saltea premium, ai protejat-o cu o husă sau încă îți asumi riscul? Nu aștepta până la primul accident și vină în showroom, în centru comercial Jumbo, centru comercial Creator Mall sau comandă online pe dinote.shop.